la toată lumea, nu o să vină să crezi ce mi s-a întâmplat. Astăzi e ziua, bine, sau ieri, că e 12, ieri sau azi, este ziua verișorului meu, Patrick. Și i-am dat mesaj la Teozeciu, la Deni Ștefan, i-am dat salut, la Radu Drăgușin, că îi place rău de el, și la Tudor, așa, Tudor Buțan. Și fiți atenți, i-am zis și lui Cristi și fiți. Stai să vă zic conversația. Salut, salut! Am un verișor pe nume Patrick și azi este ziua lui. Dacă ai putea să-i zici la mulți ani, pe vocal. I-am dat 2, n-a răspuns. Scuze că te deranjez, poți să-mi răspunzi? 2 apeluri, nu a răspuns. În câteva minute îți trimit. Ți-a răspuns. Te salut, Patrick, la mulți ani, să fii sănătos și să-ți îndeplinească tot ce îți dorești. Astăzi, fix acum 6 minute. Bă, voi vă dați seama? Bă, mi-a spus Cristi la mulți ani lui verișorul meu. Bă, mi-a răspuns, respect Cristi, cred că nu are așa mulți bani, de asta m-a văzut. Respect Cristi, vă pup, pa, pa.